Salutare, ce faci, bă, bun venit și bun plecat. Acesta este un nou videoclip, vedeți și voi din titlu, așa o să încep toate videoclipurile, vedeți și voi din titlu. Dacă nu v-ați dat seama, cred că v-ați dat și voi seama, da? Și aici sunt 5 jocuri mele preferate. Da. Și o să vă spun că o să încep o serie de CSGO. Vedeți, o vedeți și aici sus. Dacă vreți descărcați, o scrieți doar CSGO. Nu trebuie să fac un tutorial, cred că. Dați sau scrieți cum se numește el și dați aici. Și vedeți cum este jocul, este fel de counter cu grafica un pic mai proastă, cu mapele identice, dar un pic mai proaste la grafică și în rest tot la fel. Adică când îți cumperi armele, când și de-aia îmi place mie. Bine, sunteți la treabă, hai, că mergem la primul joc. Este GTA San Andreas, era să zic Vice City, și cam toată seria, uite, vedeți aici toate seriile, dăm aici la mai multe, stați un pic, la mai multe, astea sunt toate, și Max ăsta, jocul, Max Spoiler ăsta, e tare jocul, vedeți voi cum este, cu împușcături, dacă aveți un controller ca mine, să puteți să vă jucați. Nu la toate jocurile merge cum ar fi la FIFA, nu ea. Bine, hai să mergem cu jocul următor. Al doilea joc, și vreau să vă spun, astea nu sunt luate așa, primul joc cel mai tare, ultimul joc cel mai prost, nu, sunt puse așa, nu, toate sunt la fel tare. WWE 2K, e de 12 pegis, foarte mare, și vedeți, GTA San Andreas și astea, pot să le iau pe Aptoide, o aplicație care cred că toată lumea știe. Așa e jocul. O să vă arăt toate cum jocul, cred că știți, WWE este cu wrestling. Poți să creezi, să joci carier, poți să creezi personajul tău cum vrei, sau poți să joci kick-off, un kick-off, adică contra tu te alegi unul contra unul, ori joci normal, ori joci în cușcă, ori joci cu arme. Și vedeți aici o poză, puteți jucați cu aproape toți, nu sunt toți, da, nu sunt toți, și sunt mai multe serii, cum ar fi seria asta cu cărți. Să vedem, 2K are multe jocuri aici la ei, chiar și jocul acesta, ăsta nu o să-l pun în topuri, dar că vi l-am arătat. Da, hai să trecem la jocul ăla altul, hai. Al treilea joc este ăsta care chiar mă joc pe el și chiar fac serie pe canal. Nu știu dacă o să mai continui sau nu știu, dar nu știu exact, așa că pot să numesc că fac serie. Mulți oameni joacă jocul ăsta, vedeți, peste 1.000.000, aproape peste 1.000.000 de oameni descărcând jocul. Și da, ei face jocuri cum ar fi NFS, că o să vă spun mereu de firma lor la orice joc. Așa arată jocul, cred că toată lumea, nu cred că trebuie să explic FIFA, ori dacă nu ai jucat FIFA mobil, ai jucat oricum o FIFA, dacă nu, ți explic eu acum, dacă e imposibil. FIFA este un joc care trebuie să-ți faci tu echipa, să-ți cumperi jucători, să te formezi și mai bună, să-ți bați prietenii, și cât devii mai bun, cu atâta mai bun îți dă mai mulți bani, mai mulți jucători, și să-mi spuneți dacă vreți serie cu story mode. Da, spuneți. Fiindcă chiar acum s-a gratuit, a fost la băgat gratuit ăștia de la ăștia care a făcut și jocul acesta, care nu știu cum se numește. Da, și vedem că nu mai mărie.
Și hai să vedem cu al patrulea am și o serie pe canal, îl vedeți. Trebuie să faceți full drafturi și cât mai bun le faceți, decât nu trebuie să-i spui, dar tot se stric. Cât mai bun faceți, vă dă, cât mai mult treceți, vă dă niște pecuri și dacă vă dă pecuri mai bune, înseamnă că scade jucători mai bune, adică deschizi pecuri și ce jucătorul scade și faci squad builder, uite vedeți voi aici, că scrie squad builder aici jos, lângă mai squad builder, da? Și cât mai bine faceți, așa faceți echipa mai bună și cam asta e scopul. Hai, ultimul loc, știu că ultimul joc este acesta. Nu știu cum se numește, nu-mi pasă. M-am jucat 3 ani. Jocul ăsta e atât de bun pentru copiii cei mai mari, aia mici, nu? Bine, hai să fim serios, să trecem la jocul ăla. V-am zis, nu prea mult ăsta. Și ce vorbeam de Minecraft Story Mode, uite că avem și Minecraft. Acesta este jocul meu preferat, care mereu joc pe el, dar nu l-am instalat, fiindcă ca să scap la memorie, oricum mapele sunt salvate pe el când mi-l descarc. O să apară mai multe serii, fiindcă am spus că o să mă las gaming, că o să fac pe PC și chiar acum mi s-a stricat PC-ul și Xbox-ul. Bine, Xbox-ul mai merge, dar Xbox-ul era stricat de mult, adică stricat de mult, merge mai greu. Nu este, cred că dacă le-a stricat nu mai filmăm. Și da, o să dureze mult. Și acesta este și topul meu de jocuri. O să mai fac topuri de aplicații, de mai multe. Și ăsta a fost. Hai că ne apucăm de CSGO acum. Asta a fost. Messi CSGO postez și asta și ne vedem.